Dar trebuie du-te undeva, că mă enervezi. Nu mă pot cocheta să fac emisiunea aia de 3 lei, care o fac de ani de zile. Deci nu te mai de atâta pe mine. Anul 491. Anul 491 era noastră. Lazar Alexandru, pe nume Fici Bărbosu, s-a dus la magazin să cumpere o cola, pentru că era sete, împreună cu Dobitocles Cales și cu Tâmpitunus Bunus din Sababutes. Deci, astăzi m-am dus la magazin. Acolo m-am întâlnit cu fosta mea prietenă și iubită pe nume Motoclantes, așa o chema, pentru că mi-a plăcut foarte mult numele ăsta și i-am dat Motoclantes. Cred că mă place și mie ăsta. Nu mă mai face să plâng, vă rog frumos. Plângă frumos, nu mă mai face să plâng. E o zi memorabilă. Astăzi, 21 noiembrie, Philips Hue Can Fan Camera V. Da, deci astăzi mama lui Panti, cum o cheamă pe mama ta? Doamna Raluca i-a cumpărat haine de la Pull&Wear pentru că s-a gândit să încerce și al magazin afară de Kenvelo. Deci Pull&Wear, adică de la Pull&Wear, niște haine decoltate cu dantelă de Amixta. Foarte bună dantelărie, nu cunoașteți pentru că mai aveți de trec multe toți. Le avea și de la Sisdmut, un magazin din Moldova. Panti zice să pun, dar nu știu ce să fac. Da, mă rog. Deci, Pull&Wear este un diminutiv adjectival, o adverbial, substantival. And este un cuvânt francez-romano, împrumutat de la templates. Ce să mai zic? Decât ora 12 minus 14 minute, wear este un derivat adjectival de la piatră. Piatră înseamnă în engleză video impression, adică o chestie impresionabilă din video. Arcsoft este o chestie arcsoftică. Mi-a părut foarte bine să nu vă cunosc, dar un radical dintre ei mi-e bine să fac. Mă relaxează universal. Belgia este astăzi la școală ca să dea Olimpiada de fumațicări, înființată de Mihai Andrei, împreună cu Dodo. Păi, ce să zic, n-am vrut să particip, că nu mă pasionează lucrul acesta. Mai frumos este să faci o expresie algebrică. O funcție. Ardei Andrei, Voctobac Tambei, Sorescu Andrei, ei sunt dintre cei mai dobitoci megalomanos, panos, tantos care am cunoscut în viața mea, care n-au pic de personalitate și nici măcar de nimica. Pute ca un iute, se spală și se dă cu deodorant odată la 30 de ani, în prezent are 34, deci s-a dat odată cu deodorant. E bine, totuși e bine, o realizare. E puțin culumbunun, dar merge să fii și puțin drobitrocan. Drobitrocan este un adjectival trecan de la dropen și făcut de Lazar Alexandru pentru a se exprima istorican. Deci, cum spuneam, Sorescu Andrei este un copil crul prost și grul, nu știți cuvântul, o să-l învățați dumneavoastră când mai tăiți puțin. Trebuie să mergeți la magazinul Crul în Prul ca să învățați.
să vă las haine. Mai am un magazin Pruna Maro din Pruna Galbenă a magazinului Pruna Verde, din care puteți să vă cumpărați Save album. Puteți să cumpărați și un castravet în formă de pește, dar mai bun e un ardei în formă de Titanic. Titanic este un cuvânt format din 31 de litere. M-am transformat în pitor. Saltă-mă la noapte. Scuzați-mă, am cam nebunit. Deci deja Panti este un copil sacerdotal din marea familie a Saverobunilor. Interesant, dar Mona Nicolici și mai tare decât Andreesca și decât Popovici Alexandru de la a doua TV, a doua televiziune din România, asta vreau să spun. Cam atât am vrut să vă spun. Sunt dobitoc. Asta e. Padi și-a tras telefon Olympus cu camera Motorola luată de la Philips, pentru că Philips este un MTV Celebrity Deathmatch. Celebrity Deathmatch is a very interesting thing. I'm speaking very well. Panti mi-a spus că aseară s-a dus la WC, pentru că fiecare seară, în fiecare seară se duce la WC. E cam greu să mă explic sacerdotal, dar după cum mi-a spus, s-a dus la WC să... Nu să mă referam la altceva. Mă rog. S-a dus nu cu o fată, cu mai multe, dar nu contează asta. Mai important este că s-a dus să... să m-a povestit el. De-aia a scăpat. Gata, nu mai ziceam ce să vorbesc prostii. Hai, gata, nu mai Panti. Gata, nu mai iubesc. Gata, stop cadrul. Hai. Gata, nu mai pot.